Salutare și bun venit la un nou tutorial. Astăzi vă voi arăta cum să adăugați butonul de adăugare în coș pe pagina produsului, iar acesta să se miște în funcție de cum umblă cumpărătorul pe pagina produsului. Haideți să începem. Păi, în primul rând trebuie să intrăm în aplicații recomandate, iar apoi să dăm pe Shopify App Store. Iar aici căutăm Sticky Cart, iar noi vom selecta Uplink Sticky Cart, deoarece acesta are un plan gratuit și nu va trebui să plătim nimic lunar față de altele care sunt gratuite doar pe o perioadă determinată. Deci, în primul rând, adăugăm aplicația, îi dăm instalare, după cum v-am spus, alegem planul Basic, iar acum aplicația este instalată în magazinul nostru, dar va trebui să-i facem setările. După cum puteți vedea, așa va arăta pe pagina noastră a magazinului, dar nu are nicio animație, nicio culoare, nu are momentan nimic. Iar noi în continuare vom face setările în așa fel încât să aibă un design plăcut cu magazinul nostru. În primul rând lăsăm pe All Devices, la animație bifăm Shake, după cum vedeți se miște, puteți face și Flash și Bounce, dar cred că cel mai ok să sară în ochi ar fi Shake. Iar aici lăsăm să fie bottom of screen, adică să se vadă în josul paginii. Iar apoi dăm save, iar acum că am setat cum vrea să se miște, o să dăm pe style ca să schimbăm aspectul butonului. Dezactivăm modul automat deoarece nu ne-a făcut în funcție de magazin, dar nu mă ajută deloc. Vom selecta fontul, o să punem, să zicem, 30, iar aici cât de larg să fie bara, vom pune 16, iar în funcție de culoarea magazinului voastră și de stilul vostru o să alegeți cum să fie bara de add to cart. Deoarece magazinul meu încă nu are un stil, deoarece este pentru tutoriale, voi merge pe Basic cu alb și negru. Deci voi avea fontul scrisului alb, iar fundalul vreau să fie negru. După ce am făcut asta, pur și simplu dăm pe save. Iar acum verificăm magazinul, intrăm în catalog deoarece am dat doar la produse să apară butonul de add to cart și după cum puteți vedea, butonul apare jos, cum mă mișc eu pe pagină și are acest shake despre care v-am spus și care l-am selectat noi. Iar dacă vrem să modificăm, să facem cu bounce, să sară, intrăm în general, dăm bounce, dăm save, iar acum verificăm pe magazin. Cum vedeți, acum sare. Dar cred că cel mai recomandant este Shake, mai ales și pe telefon se vede mult mai bine. Vă mulțumesc pentru vizionare, sper că v-a ajutat, iar dacă aveți vreo întrebare vă rog să o lăsați în secțiunea de comentarii și pentru mai multe tutoriale abonați-vă la canal. Succes!